Bine am găsit la un nou episod. Astăzi vom filma Hunter. Suntem pe un server cu mapa Fight Now. De data asta suntem singuri. Am apăsat pe head în greșeală când am să schimb arma. Sau suntem 3 contra 2. Uite-l. Nu? Uite-l am pe aici. Oh my god. Arată asta. Are 51 cu 5 doar. Oh my god. M4. Cine? Oh my god, ce dă hack, campeuri. Campeuri, nu m-a văzut nimeni și mi-a dat campeuri. Hack-ul, lasă hack-ul, bă, lasă hack-ul. Oh my god, de ce? Da, așa. Hai să ne da. El dă din perete, mă. El dă din perete, n-are treabă. Ia. Ie. Pe unde trage și e campion, da, așa ziceam și eu. Na, l-am luat eu. Să știe de mine. Să știe de mine. Oh my god. Am auzit târziu. Hai să intrăm pe altă mapă. Sau pe server. Deoarece sunt mulți hackeri și nu-mi plac hackerii. Și eu nu sunt hackerii, nu? Joc cum pot eu. Acolo binișor rost joc eu. Am intrat la CP. Cât? Mâine voi filma și cu Alin. Cristi! Avem un Cristi printre noi. Da, e pe 6 la CP. Are și el. El a murit? Da, a murit. Cristi are și el 3 cu 2. A, n-a jucat de mult sau își dădea râs într-un râs. Deci sunt cu AVP-urile. Ăla e cu shotgun-ul. Uite, shotgun. Bă, ce dai așa? Hol! De ce au câștigat ei? De ce ei? Și de ce eu? Eu fac ce? Oh my god! Mamă, ce ia ăla cu AVP-ul. Ia, să mă apândă! Am luat. Și pe ăla. Ia. Luăm. Am scos aia. Ok. Ia.
Ia, hai mă, vino. Hai, boss, vino, ți-e frică? Boss. Hai, boss. Boss. Oh my god! M-am așteptat, frate. Suntem pe 1, 2, 3, 4, 5, pe 6. Hai să mergem și noi în 4. Da. YOLO! Am luat hack. Ia să campui. Cum să nu moară ăsta dacă i-a dat lângă el bomba? Uite. Boss, ce te tere? Boss, ce te turu? Teroristul. Flash, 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 flash. Oh my god, și-a luat ăsta. Ăsta trage prin pereți, nu, Cristi. Ce urât trage, Cristi. Asistent. Dap. Ce cantează asta aici? Bâmbă. Ce pistol a luat ăsta în loc să-l ia pe la ce că mie îmi place mai mult ăla și de mai mult damage. De mai mult damage. Am câștigat, boss! Dă-i! Nu l-a luat. Hai pe aici, boss! Come me. Go. Cover me. GG, boy. Eu nu mi-am pus amortizorul. Find the hole. Oh my god. Campeu. Rafael, l-am luat. Mandi. Oh my god, m-a luat cavetel. Am 4 cătrăi. Ce dă bombe astea? Nu l-am luat. Bravo, bă. Dragoș. Ia să vă pe Dragoș. Bravo, bă, sunt campion. Dacă sunt fiecare normal că de campion, bă. Să mă zic. Uitați-vă la ăsta, la pro player fele, la terorist, 0 cu 8 are. Damage. Lovrin. Am început. GG, boys, GG. Very good. Po. Go.
Dei. A plantar a bomba. La bea. Oh my god, no mai am. Cum să nu luăm asta? Am dat 2 campeuri, nu mai este de... Da, uite că l-am murit. Ne luăm și noi ăsta. Și găsim pe aici. Ne-am luat deja câteva HP degeaba, așa? Ne. Suntem în. Bun. Hai să ne băgați vira aici. Bără! Oh my god! S-a intrat! Vine, hai! Bravo, boss! Sosi! Crăpița troșii! Torte! Ia! Unul e la A. Oh my god. E după cutii. Oh my god. A luat campeu. Go. Bro. Cum a luat, mă, să uita încolo? What? Să uita încolo și nu m-a luat. Clar. Ați văzut, trăgea, se uita încolo și pe mine, mamă. Ia uite, mă, nu mai e ce frumos, Doamne, bă, ce bun e el la camper, bă. E bun, bă. Bă, da, ce nu super. Joacă, bă, cinstit, legit. Fun-ho, de una, bă. Nu e nimeni, te-am vorbit. Sunt pe aici. Înconjurăm. Uite-l. Și-am luat fraiere. Can't understand.
Victory! Pum, campeu. Un an. Pal, câți ani ai? 9 luni, dar zic că am un an. Nu zic să nu vă supărați, că vă spart eu unul de 9 ani. De 9 luni, adică îmi pare rău. 9. Caporalul. Robo. Galilu, Galilu. Bun, Galilu. Oh my god, ce a stat ăsta aici? Ce vine asta pe boss? Ce boss? Ce tare? Oh, dă-mi de mine, boss. Ce nu am bătut, bă, de ce? Erau de bătut ăștia. Ăștia erau de bătut, bă, bă, erau de bătut. Ia. Ia auzi. Frate! Ah, fuck! Fuck! Am tras-o în el. O să-mi iau deagle-ul de acum. Da. Da. A plantat bomba. La B a plantat-o, la B. Sunt vreo 3. Go! Bravo, boss. Așa. Ia ăla și du-te de să mâncează. Ăsta, urmează că să vezi și face repede. A explodat? What? Ce-am făcut? Mă duc că sunt unii AFK acolo. Dispar! Uite! Oh my god, pe amândoi ne-a luat click. Da, și aici o să încheiem și noi episodul. O să ne vedem în episodul următor cu Alin. Papa, lăsați un like, abonați-vă. Papa!